Salutare băieți și fete, bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să facem un box opening pe contul meu mic, adică pe Nevulpe. Adică mi-am schimbat și numele, dar în fine. Haideți să punem aici un cod, avem codul Mădălin pe shop. Așa. Bun. Deci, haideți să începem cu acest Brawl Box. Ia să vedem un pic ceva. Ai nimica. Și 5 iteme, mamă. Mi-e cam ciudă că pe contul ăsta de-abia am brawleri. Haideți să vedem ce șansă avem. Ai de capul meu. Da. Pe epic am mare. Tai, 5 iteme, mă, dar dăm ceva bun, mă. Mă, avem un megabox, 2. Hai, mă, frate, dăm ceva, că mă enervez dacă nu-mi pică. Deci pe contul ăsta așa mă enervez că nu-mi pică nimica. Uai, 46 de bănuți, bă! Ai, m-am enervat. Deci nu mai pot de nervi. Bă, dar de ce nu-mi pică nimica, mă? Bun. Deci dacă... Bă, măcar un gadget, ceva. 6! Mamă, băieți! Ești prost la cap? Mă las de jocul ăsta. Du-te-n pui mei! Băi, ești prost, Mr. P! Du-te de când nu mi-l doream. Băi, ești prost, mi-o picat mitica în loc să-mi pice epică. Că aveam șansă mai mare la epică. Băi, ești prost! Dați like, băieți! Câte like-uri să facem? Peste... Să zicem 6 like-uri, peste 6 like-uri. Deci nu cred. Bă, Mr. P! Bă, ești prost! Să nu zici că și aici 5 iteme bun. Bă, ești prost! Direct pe Mr. P, unde-i? Mr. P, uite-l aici. Bă, ești prost la cap! Bă, ești prost! Băi, nu! Ai ce prost! De ce am dat? Gadget. A, da, bănuțul cumpăr de pe shop gadgetul. Dați like, băieți, dați like. Deci peste 6 like-uri. Am câștigat și eu turneu, am dat niște gemuri ca să iau megabox-ul. Haideți să dăm un match cu el. Bă, ești prost! Bă, deci nu cred, e ca Mr. P. Mă, și am și zis, bă, cum ar fi să pice ceva, de exemplu, Mr. P sau, nu, legendară, dar na, în fine. O pica măcar Mr. P, bun. Am zis că cum era să-mi pici o epică, un rahat. Pleacă-mă de aici. Nu! Dacă eram la trofee mai mari, muream acum. Dar în fine. Pleacă, pleacă. Fii atent că o bat pe Roza. Deci nu cred, o bat pe Roza. Dă-te în pui mei, o bat pe Roza, o bat pe Roza.
Bă, ești prost. Bun, hai să vedem unde-i ultimul brawler. Poate vă întrebați de ce postez așa rar, fiindcă n-am idei și nu prea am timp și na. M-am enervat un pic că la ultimul video ăla cu El Primo am zis peste 3 like-uri, dar am scris 3 like-uri și na, am avut 4 și ăla când a văzut 3 like-uri nu mai da like. O luat like-ul că aveam 4, dar na, și am zis, na, m-am enervat un pic. Mamă, ești nebun la cap? Chiar așa? Haideți să vedem ce șansă avem acum. Un pic, cred că mi-a scăzut șansa. La legendară era de 900 și ceva și acum e de 707. Bun, deci cam atâta și cu acest episod. Nu uitați să dați un like, să vă abonați. Eu am fost Fosto, pa, pa.